Așa, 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 bravo. Ține acolo, ține acolo. Bun, gata. Bravo. Să trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Megleslesc. Apasă cu două mâini, așa, și fac acolo. Așa, așa. Imediat. Așa, bravo. Tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Născut în luna aceasta, hai sus, hai sus, hai sus. Mai tare, copii! Hai sus, hai sus, hai sus! Ia paharul în mâna sa. Luați! Scoate-te, pușchine! Lasă ceasul acum! To you! Happy birthday! Happy birthday to you! Necesară! Taci! Ne-ai tras să puște, mă, criminalule! Nu mai sară, vezi? Nu, mă dai, mică le pahară, mică. Deci chiar și la David. Pic, pic, câte un pic, pic, pic. Până nu mai rămânea nimic, câte un strop, strop, strop. Stop, stop, stop! Până nu mai rămânea deloc. Hai, mamă! Ne-a ascultat! Suflați lumânările. Bravo! Bravo! Bravo!